Prima că sunt în gaming jurnal asta mare tot de Ștefan. Ce faci, mă? Am un băț în mână, era topor. Bă. 5x5. Cum mai aici? Ok, vezi cum vorbești, că știi tu. Hai să începem să jucăm. Ok, stai la... Oricum am dat înainte drumul să-l facem necesitări. Da. Hai bă, dă-mi... Cât lemn ai? Am aici. Dăm lemn, dă! Ia-l. Bă, da, de lemn, am zis. Nu știu. Hai, dă-mi. Am pus o cutie lemn. Da, bine, lasă-mi cutie. Oricum, că el e mai începător, știți voi. Păi am jucat o oră, deci... Da. Ok, facem și noi Mă duc în Nu te duci numai când ai topor, ai răbdare. Am topor aici în mână, stone fix. Vezi că... Bă, vezi că poate cazi, că eu nu vin. Eu nu mai vin pe tine. Mamă, animalii cu ochii roșii. Bă, filmul e Spider. Spider. Da, mă duc să-l ajut că ăsta moare. Bă... Ieri. Dacă vă întrebați mai... Da, va fi rip. Stai să luăm torțile astea, că o să avem nevoie de ele. Fugi! Nu lava... Aaaa... Hai, că te spawnezi aici. Hai, du-te și du-te în mine și ia-ți itemele. Ce aveam? Mă întrebam la... Pepsi 17, ce? Hai, mă. Hai că spun eu torțe. Pe unde ai murit? Pe aici. Dacă văd un spider, mi-a dat și-o seama. Bă, ce futul v-ați amătit? Băi, bă, scuzați-mă pentru cuvântul ăla. Bă, Ștef. Cine? Scuze. I-am dat. Fugi, bă. Fugi, faci telefonule. Fugi. Eu zic să fugi. Mă, n-apă. Dar du-te și vezi unde ai murit. Că vine acum, dar stai la să fac și o sabie. Uite ce-a murit. Un smiere. Unde? Ia și aici o sabie. Așa. Frate, cireșii, portocale. Gata, bă, cireșii. Că te-au luat cireșile. Încă n-au ieșit, bă, calm. Vine ploaia, fugi. Mă crezi că sunt cel mai prost om de pe lume? Asta îl facem. Ăla iar vine după mine. Mă duc la cascada Niagara. Mă duc acum la cascadă. Mai crezi să nu mori. Mă duc la cascadă, boss. Du-te, dacă mori, asta e viața. Da, o să moară. Gata, am ajuns la cascadă. Da, mă duc să mor aia. Mă duc la piscină. Mă duc să eu mor, că Ștefan că discurgă. Bă, vrei itemele tale că ți le aduc acum, care au mai rămas pe aici. Asta e lavă. Dă-mi chiar ceva. Bă, asta e prost rău. Ok, hai să nu mai vorbim. Bă, gata, bă, nu mai vorbi urât. Vei toporul? Vino cu să-ți dau toporul tău. Dar unde ești? Aici. Hai că vin acum. Fac! Hai urcă aici sus, că după aia mă duc înapoi eu. Gata, am că sunt mai bun decât tine la parcurs, fel. Ia de aici mă toporul. E în apă, în apă. Da, e în apă. E vor toporul cu spatele lui. Fugi de ele. Uite. Ia, să zic că acolo să-l bagă la bombă. Să mai trec. Băi, tu care? Aici au pâine. Am pâine, bă. Bă, te descurci să vin apoi, nu? Cum folosesc potetul? Că nu pot să mai folosesc potetul. Da, nu, ai colț apare, ai full. Nu mai trebuie să mănânc. Îmi fac drum aici, eu mă duc sus, n-am treabă cu tine, tu te făți viața, fii singur, te descurci, eu mă descurc la parcurs, tu te descurci la parcurs. Ok, să obișnuită. Faze că eu nu pot să mă scădit. De ce? Tu mă vezi unde sunt eu? Băi, e parcurs, man. Bă, ce faci acolo, bă? Sară, că nu bine. Uite-te în spate. Da, dă înapoi. Uite, dă-te pe la mine. Mă scuzați o leacă, dau o leacă pe game-ul, că vreau să faci și noi ceva Survivor, dar te pare că Ștefan... Da, te-am dat game-ul, du-te sus, stai înapoi. Unde e, mă? Ți-am dat, du-te, zboară și ai înapoi, că mă și enervezi. Eu nu știu, frate, de a început jocul de ieri. Nu că ți-am dat game-ul, stai să dau și zic că mă enervez. Dă-te pe la mine, stai să dau-te pe la mine, că cred că mor cu tine. Bă, auzi, mă dă de undeva pitin că nu știi să joci bun? Ma tu te enervezi prin Stai la că revenim. L-am și omorât pe Ștefan, i-am arătat sabia mea ce înseamnă. Fut. Ce ai zis, mă?
N-am nici măcar o armă, nu am. Vine aici, unde sunt eu, că aici Nu mai sunt vin, toate. poate mă duc să mă joc singur. Dar știi că sunt itemele aici, nu? La mine. Iar a dat cineva mine. N-am dat eu. Ai căzut ca prostul. Ba, a dat cineva mine acum. Uite mai itemele. Bă, ce-i... Bă, cum ai... Bă, uite-te alea în ecran. Mergi, uite-te în ecranul meu. Întoarce înapoi. Și mergi. Ce? Uite, am dat. Am dat. Ce, mă? Bă, uite, bă, uite cum arată mâinile tare, cum ții mărul ăla. Uite, cum ții un item în mână. Ia întoarce-te. Bă, da, uite, uite-te leacă, uite-te leacă. Mergi cu amândouă mâini în mână. Mergi cu amândouă, mergi înainte. Uite leacă cum mergi. Stai, cazi. Hai, mă, dat. Stai că te face țară. Nu poți da și o comandă, în sfârșit. Mi-am dat și eu cum ești la acolo, că știți cum e. Uite, da, vezi să arăt un truc? Vezi să arăt un truc? Dau aici și dau aici, te pe Mădălin. Așa și dau te pe la... I-am dat te pe la mine. Hai să fac te... Hai să-ți fac sabie odată. Sabie. Un topor de... Bă, poți să-mi stau las că fac eu beți în 3 secunde. Nu știu la sabie. Stai dacă să fac sabia asta înainte. Și vezi că-ți dau sabie. Stai că am făcut 2. Da, prost. Bă, ia o sabie. Nu luat-o. În fața ta. Bă, mai dau o dată. Te pun în chest. Gata, bă, am venit în inventar, gata. Gata. Acum să fac și tot. Bă, nu da. Că am XP1. Ce mai faci? Eu acum fac niște bețe. Hai, stai să nu. Da, dai tu.